Până în noiembrie 2022 exista o zicală: de două lucruri nu scapă niciun om, de taxe și de moarte. Începând cu noiembrie 2022, deși cele două lucruri iminente rămân, s-a adăugat un al treilea: inteligența artificială. De ce noiembrie 2022? Pentru că în noiembrie, laboratoarele de cercetare OpenAI au lansat un prototip de aplicație chatbot implementată cu inteligență artificială numită ChatGPT. În acest video voi încerca să explic ce înțeleg eu din toată această furtună și cum încerc să mă pregătesc practic pentru impactul pe care îl va avea această lighioană în viața noastră. Dar să începem cu începutul. Ce e inteligența artificială și în particular ChatGPT? Probabil majoritatea dintre voi știți deja ce este ChatGPT, dar pentru claritate, să ne asigurăm că înțelegem lucrurile la fel, lăsați-mă să descriu pe scurt istoria și tehnologia inteligenței artificiale din spatele ChatGPT. Încă de la începuturile informaticii, oamenii s-au gândit să creeze o minte artificială. Domeniul numit inteligență artificială a apărut în 1956, având în spate o serie de oameni de știință din domenii precum matematică, psihologie, inginerie și economie. Descoperirile din acea vreme au arătat că în creier există neuroni interconectați prin semnale electrice. Tot în acea perioadă, Alan Turing a enunțat prin teoria computației că un calculator digital poate implementa orice deducție matematică și raționament formal. Se spune că acolo unde sunt trei români, se formează două bisericuțe. Chiar dacă nu am avut români în grupul de cercetători ai inteligenței artificiale, încă de la început s-au conturat două direcții care propuneau atingerea scopului prin căi diferite. Prima direcție, Symbolic AI, este bazată pe reprezentarea simbolică în inteligența artificială. Viziunea lor se baza pe reprezentări simbolice, adică abstractizarea gândirii și formularea ei în concepte umane, în algoritmi. Pentru a se implementa această direcție, se foloseau unelte precum programarea logică, reguli și rețele semantice. Această direcție a creat ceea ce numim sisteme expert. Dificultatea acestei direcții a constat în faptul că era foarte greu să se extragă conceptele inteligente din mintea experților și să le transpună în reguli matematice. De asemenea, era foarte greu să se actualizeze constant informația, pentru că în cazul acesta vorbeam de un sistem închis. Creșterea complexității problemelor împingea sistemul într-o zonă de imposibilitate computațională. A doua direcție, Connectionist Approach, este bazată pe conexiuni și își propune să ajungă la inteligența artificială prin procesul de învățare. Inspirată direct din modelul creierului uman, această metodă urmărește crearea unui model neuronal, similar celui uman, format prin învățare repetată. Datorită capacităților reduse de calcul ale modelelor destul de simple și ale volumului limitat de date de antrenament, această direcție nu a evoluat prea mult și a fost considerată a fi mai puțin importantă în cadrul inteligenței artificiale. Prima direcție, Symbolic AI, a fost favorită și majoritatea cercetătorilor au investit în ea. Datorită rezultatelor slabe, în anii 1970 a apărut iarna inteligenței artificiale, când investițiile au scăzut dramatic și domeniul a stagnat. La începutul anilor 1980 s-au reluat finanțările cercetărilor în inteligență artificială și au apărut câteva succese comerciale ale sistemelor expert. Dar la sfârșitul anilor 1980 s-a intrat într-o nouă perioadă de stagnare, pierzându-se tot mai mult încrederea în direcția Symbolic AI. Direcția conexionistă a început să devină tot mai interesantă odată cu dezvoltarea câtorva unelte: rețele neuronale, sisteme fuzzy, evolutionary computation, transpunerea conceptelor din statistică și optimizări matematice. La sfârșitul anilor 1990, inteligența artificială și-a recâștigat constant reputația prin implementarea unor soluții la probleme specifice. Prin limitarea scopului acestora, s-a reușit obținerea unor rezultate foarte bune. Trendul ascendent continuă rapid,
în mare măsură datorită alinierii a 3 planete. 1. Creșterea puterii de calcul, 2. Îmbunătățirea algoritmilor și 3. Accesul la un volum mult mai mare de date de antrenament. 2015 e văzut ca un an de referință în dezvoltarea AI. Google, principalul suporter, ajunge să susțină peste 2700 de proiecte de inteligență artificială. În 2017 avem 1 din 5 companii care incorporează AI în produsele lor. Recunoașterea vorbirii, recunoaștere de imagini, traducere. OpenAI nu inventează concepte noi în ChatGPT. Folosește și îmbunătățește conceptele existente. Volumul mare de date și capacitatea crescută a rețelei neuronale a necesitat de asemenea o putere de calcul uriașă. OpenAI nu a dat publicității suma cheltuită pe procesarea necesară a antrenării rețelei neuronale, dar Sam Altman, CEO al OpenAI, spune că acest cost a fost foarte mare. Pentru antrenarea ChatGPT au fost folosite în mare 3 faze. În prima fază, ChatGPT a fost antrenat pe un set mare și divers de date textuale, precum articole de pe Wikipedia, cărți și texte din diverse surse online. După această fază, rețeaua neuronală poate genera texte, dar nu există coerență. Textele generate seamănă cu cele din care a învățat, dar nu există logică în ele. Sunt generate la întâmplare, am putea spune. A doua fază este supervizată de om, supervised learning. Supervizorul oferă ChatGPT-ului întrebări împreună cu răspunsurile valide. Rețeaua neuronală învață astfel cum să răspundă la întrebări. Faza a treia este o metodă de învățare prin recompensare numită Reinforcement Learning from Human Feedback, care implică clasificarea și evaluarea răspunsurilor generate de model de către utilizatorii umani. Aceste evaluări sunt utilizate apoi pentru a calibra modelul și pentru a îmbunătăți performanța sa în a genera răspunsuri optime. Odată antrenat și trecut prin cele 3 faze, ChatGPT e capabil să răspundă destul de bine la întrebări puse pe chat. Pe lângă ChatGPT există aplicații de inteligență artificială și în alte domenii. OpenAI a mai lansat și DALL-E 2, un sistem care creează imagini bazându-se pe o descriere text. Bun, acum știm despre ce mașinărie vorbim, deci haideți să vedem ce-i cu toată gălăgia asta în jurul inteligenței artificiale. Odată cu apariția noului val de aplicații AI din 2022, lumea a fost surprinsă de avansul uriaș pe care această tehnologie a făcut-o. Parcă nimeni nu se aștepta la așa ceva. Sincer, și eu am fost uimit. ChatGPT adună 5 milioane de useri în primele 5 zile de la lansare, o cifră record. Optimiștii tehnologiei AI afirmă că omenirea va avea beneficii uriașe prin introducerea și folosirea acestor unelte superinteligente. Creșterea exponențială a productivității, vom putea crea soluții și produse noi care vor aduce o superabundență prin folosirea acestor mașinării care pot să gândească mult mai repede ca oamenii. Vom putea găsi rezolvarea unor probleme complexe cu care ne confruntăm. Cura pentru cancer, venitul universal, prin care toți oamenii vor primi o parte din această abundență fără să facă nimic. Însă pe lângă entuziasmul pe care l-a trezit această nouă generație de aplicații AI, o serie de voci avizate încep să caute cu îngrijorare o manetă de frână. Îngrijorarea cea mai extremă e aceea că o astfel de mașinărie cu o inteligență superioară oricărui om sau grup de oameni ar putea la un moment dat scăpa de sub controlul oamenilor și ar putea lua decizii și acționa în direcții opuse binelui omenirii. Ca să rezolve această îngrijorare, savanții AI încearcă să folosească conceptul de aliniament, AI alignment. În această zonă de cercetare se intenționează direcționarea sistemului AI către scopurile și interesele pentru care a fost creat. Un sistem AI nealiniat va ajunge să aibă obiective care ies de sub cercul intențiilor inițiale, obiective care pot fi nedorite. O a doua îngrijorare, cumva mai aproape de viața noastră de zi cu zi, este că AI-ul va înlocui destul de repede omul în multe activități. Altfel spus, ne va fura locul de muncă. Dacă la prima grijă e destul de greu să ne imaginăm scenarii reale imediate, pentru a doua îngrijorare, mintea fiecăruia dintre noi rulează deja scenarii destul de realiste. O aplicație care face contabilitate fără ajutorul vreunui om, un traducător automat care în câteva secunde face mai bine munca unui om de câteva ore, un generator de grafică care produce instant logo-uri și imagini pentru un website, un chatbot
care face munca a sute de secretare, un generator de website-uri care face totul de la cap la coadă și îți menține la zi conținutul. Mă opresc aici, dar lista poate continua ore în șir. La aceasta a doua îngrijorare, propunerea oamenilor de știință este să se încerce o lansare lentă a acestor tehnologii, astfel încât societatea să aibă timp să se pregătească și să atenueze șocul. Am putea spune că tot timpul au fost cârcotași care au văzut problemele mai mari decât beneficiile și că de fapt nu vom avea nicio problemă când AI-ul va prelua controlul. Dar oare ce spun cei care sunt implicați direct în producerea AI-ului? Am urmărit interviuri cu unii din cei mai importanți oameni ai AI-ului. Sam Altman, CEO OpenAI, Geoffrey Hinton, Godfather of AI, chiar și ei recunosc deschis că există riscul de a scăpa de sub control această tehnologie. În plus, peste 1000 de oameni de știință și lideri în tehnologie, printre care și celebrul Elon Musk, au semnat o scrisoare deschisă pentru a cere o pauză în dezvoltarea tehnologiei AI, până ne asigurăm că avem pregătite mecanismele de verificare și control pentru această tehnologie. Scrisoarea subliniază ceea ce și Sam Altman și ceilalți creatori ai tehnologiei recunosc, faptul că în momentul de față nu putem spune exact ce se întâmplă în acest creier electronic și mai mult, nu avem mecanisme de monitorizare, control și validare care ne pot ajuta în înțelegerea lui și previziunea în direcții greșite. Ca și cum am construi un reactor nuclear, dar nu am avea un mecanism de oprire în cazul în care reactorul s-ar supraîncălzi. Iată cum începe scrisoarea deschisă. Sistemele de inteligență artificială, cu o inteligență comparabilă cu cea umană, pot prezenta riscuri profunde pentru societate și umanitate, așa cum arată cercetări extinse și recunoscute de laboratoarele de top de inteligență artificială. Așa cum este afirmat în principiile Asilomar AI, larg acceptate, AI-ul avansat ar putea reprezenta o schimbare profundă în istoria vieții pe Pământ și ar trebui planificat și gestionat cu grijă și cu resurse adecvate. Din nefericire, acest nivel de planificare și gestionare nu are loc, chiar dacă în ultimele luni laboratoarele de AI sunt angrenate într-o cursă incontrolabilă pentru dezvoltarea și implementarea minților digitale din ce în ce mai puternice, pe care nimeni, nici măcar creatorii lor, nu le pot înțelege, prezice sau controla într-un mod sigur. Părerea mea e că acest gen de schimbări și evoluții tehnologice nu pot fi oprite. Cutia Pandorei a fost deschisă. Văd și beneficiile, dar și pericolele și, în consecință, încerc să-mi răspund la întrebările. Care o să fie impactul AI-ului în cariera mea? Și cum pot să mă pregătesc mai bine? O să mai pot să-mi câștig pâinea lucrând ca și până acum? Pe termen scurt, cred că da. Pentru o perioadă de 1-2 ani, nu văd posibil să avem schimbări majore în piața de muncă. O să ia ceva timp până aplicațiile de AI vor fi complet funcționale și adoptate de firme. Pe termen lung, depinde foarte mult de domeniul în care lucrăm. Pentru IT, domeniul în care lucrez eu, cred că în continuare va fi nevoie de programatori, dar condițiile de lucru și skills-urile necesare vor evolua. Vom vedea imediat și câteva direcții practice prin care noi, programatorii, putem să ne pregătim pentru această evoluție. Cum o să evolueze salariile? Pe termen scurt, se vor menține la același nivel. Cred că pentru o perioadă de un an, pozițiile actuale vor fi menținute, pentru că tehnologia nu va fi adoptată complet de firme. Pe termen lung, cred că vor scădea. Companiile încep deja să tatoneze acest teren, încep să se instruiască în folosirea tool-urilor AI și e destul de probabil ca balansul forței de muncă să fie schimbat. Asta poate însemna că firma are nevoie de mai puțini angajați, care vor produce mai mult. De aici rezultă mai mulți oameni care caută de lucru pe mai puține poziții disponibile, deci salariile vor scădea. O altă posibilitate ar fi ca firmele să mențină toți angajații, dar productivitatea să crească semnificativ. Asta ar însemna că software-ul se produce mult mai ușor și mai repede. Deci prețul software-ului va scădea și în consecință salariile se vor alinia. Care sunt schimbările pe care ar trebui să le fac pentru a nu fi impactat negativ de AI sau chiar să beneficiez de această tehnologie? Spunea cineva că AI-ul nu îmi va lua jobul, dar un alt programator care folosește AI e foarte posibil să mi-l ia. Îmi este destul de clar că în viitor un programator bun, ca să fie competitiv,
Va trebui să livreze cu ajutorul AI-ului produsul mult mai repede și să aibă calitate mai bună. Dacă nu reușesc să țin pasul cu această accelerare, voi rămâne în urmă. Așa cum odată cu industrializarea, un agricultor care folosea un tractor producea de 10 de ori mai mult decât dacă săpa manual pământul, tot așa, programatorul care ține în mână volanul AI-ului va produce mult mai mult. Lucrurile care până acum țineau de curățenia superficială a codului, formatări, organizare, expresivitate, vor fi instant rezolvate de plugin-uri de AI, fără să trebuiască să mă ocup explicit eu de ele. E important să cunosc aceste principii, să le validez că sunt făcute bine de AI, dar nu voi mai pierde timp să le corectez eu. AI-ul poate chiar să genereze bucăți de cod, algoritmi, lucruri specifice pe care îi le cerem. Ce mai rămâne atunci pentru noi, programatorii? Păi, viziunea generală, direcția pe care să mergem cu construirea produsului, decizia a cât de mult să investim în X sau în Y, decizii de arhitectură. Programatorul va fi un fel de magician care are în gestiune tool-urile care produc toate bucățile unui mare puzzle pe care le va asambla în final. Practic, eu văd 5 direcții care ne pot ajuta să stăm competitivi în era AI. Direcția 1. Familiarizarea cu tool-urile de AI. Trecerea de la sapă la tractor necesită cunoașterea foarte bună a tractorului. Direcția 2. Continuă să-ți crești expertiza în software development, principii, clean code, clean architecture, microservicii. Până la urmă, tu va trebui să fii la volanul acestei mașinării care produce ce îi ceri și va trebui să știi bine calea cea mai bună. Direcția 3. Investește tot mai mult în înțelegerea domeniului în care lucrezi. Finanțe, e-commerce, marketing. Cu cât ai o viziune de ansamblu mai puternică, cu atât poți să vii cu idei mai bune și inovatoare care vor direcționa produsul la care lucrezi. Contribuția programatorului se va mări în zona aceasta. Direcția 4. Eficiența personală. Pentru că lucrurile vor fi mult accelerate, orice deviere de la eficiență va avea un impact mai amplificat. Atunci când software-ul se produce greu și ia timp, poți explica întârzieri sau te poți încadra în termenii de livrare chiar și dacă mai stai un pic pe Facebook, un pic mai mult la cafea sau dacă nu ai chef să mai înveți ceva nou, nu e o problemă. Lasă că și mâine e o zi, învăț Spring începând de săptămâna viitoare. În era AI, astfel de delăsări, de mici neseriozități, vor avea un impact mult mai mare și mai vizibil. Un șofer atent cu timpul și disciplinat cu programul lui va ajunge mult mai repede la destinație decât unul indisciplinat și delăsător. Aici contrabalansul pe care îl pot aduce e disciplina și seriozitatea. Alocă-ți timp specific pentru dezvoltare și ține-te de program. Direcția 5-a. Lărgește-ți orizontul de gândire. Citește cărți de filozofie, istorie, religie. Înțelege ce se întâmplă dincolo de superficialitatea pe care o întâlnim zilnic. Înțelege marile întrebări ale omenirii și încearcă să cauți tu personal răspunsuri. Din toate direcțiile pe care le-am spus până acum, pare că se profilează o transformare a programatorului de la un nivel low level, în care se gândea în detaliu la fiecare linie de cod, către un nivel mai superior, un fel de avansare în grad, sau am putea spune în grade, pentru că își va asuma și responsabilități care până acum erau ale arhitectului, project managerului, business analystului. Și atunci mă întreb, la ce bun să mai învețe programatorul toate detaliile de low level? De ce să mai învețe despre clean code, despre clean architecture, despre multithreading? Trendul acesta este deja vizibil și în prezent. Văd tot mai puțini programatori care știu cum funcționează un procesor, un sistem de operare, un proces. Ei știu așa teoretic câteva idei despre toate acestea, dar când apare o problemă complexă, programatorul lipsit de înțelegerea acestor mecanisme de funcționare este complet blocat. Încearcă fixuri random în speranța că până la urmă va apare o rezolvare a problemei. Înainte de încheiere, aș vrea să vă mai las o idee la care să vă gândiți, una din zona filozofiei. Îngrijorarea mea cea mai mare e că odată creat acest creier super inteligent, noi oamenii ne vom pune în cui mintea și voința. Ne vom duce la el ca la oracolul din Delphi, pentru a afla răspuns la toate întrebările pe care le avem. Și astfel vom înceta să mai căutăm noi înșine răspunsurile. Anii recenți îmi accentuează această îngrijorare. Dacă ne amintim, tocmai am văzut cât de ușor lăsăm la o parte raționamentul individual când ni se spune că așa au decis experții și ei știu cel mai bine. Nu mai gândi tu pentru tine, tu nu știi ce e mai bine pentru toți. Ce suprapunere ironică!
Astăzi ni se spune că experții umani știu ce e mai bine pentru toți oamenii. În viitor, sistemele experte vor ști ce e mai bine pentru toți oamenii. Și aici cred că e posibil să asistăm la sfârșitul omenirii care gândește. Te rog, lasă-mi un comentariu dacă vezi diferit lucrurile și poate îmi spui și tu câteva sugestii. Cum vezi tu că ne putem pregăti mai bine pentru era AI?